Părinte Ghelasie, aici la Sfânta Mănăstire Frăsinei, în ultimul timp, din ce în ce mai multe persoane demonizate își caută izbăvirea. Care să fie explicația acestui aflux, acestui număr mare de oameni care vin să se tămăduiască aici la mănăstirea dumneavoastră? După cum este și mărturisirea evanghelică, chiar din timpul Mântuitorului erau foarte mulți îndrăciți, demonizate. Sigur că și în zilele noastre, datorită păcatului, sunt aceste manifestări. Ca orice boală, sigur că caută locuri și modalități de izbăvire și de tămăduire. Ei înșiși vor să vină sau sunt aduși aici? Au conștiința bolilor? Ei au conștiința bolii și alții sunt aduși de rude, de părinți, de frați, de prieteni. Cauza acestora să știe, din punct de vedere creștin, că cauza este păcatul. Îngăduința lui Dumnezeu ca prin aceste posedări să oprească pe undeva o proliferare, de fapt, a păcatului, pentru că aceste boli sunt boli foarte grele. Mai ales epileptici și chiar cu adevărat demonizați, sunt niște manifestări care aduc multe suferințe și chiar greutăți celor din familie și grupului social, să zicem așa, în cadrul căruia exista. Părinte Ghelasie, dar în anumite cazuri vrăjitoria stă la bază, este originea acestei îndrăciri, nu? Popular se vorbește că a făcut vrăji, că a făcut farmece, însă din punct de vedere al nostru creștin și a învățăturii Sfinților Părinți, cauza este păcatul. Deci atât vrăjile cât și farmecele nu ar avea putere dacă nu ar fi la bază păcatul. Într-adevăr, ocultismul ăsta care se extinde și se proliferează în zilele noastre, pe undeva influențează, pentru că datorită vieții prea laicizate, desacralizate din zilele noastre, într-adevăr găsește pe majoritatea descoperiți și atunci influențele acestea oculte sunt reale totuși. Și sunt foarte puternice. Părinte Ghelasie, puteți să ne faceți o diferențiere între un bolnav psihic și un demonizat? Se știe din punct de vedere medical, psihic, că sunt niște manifestări pe undeva tipice acestora. Manifestările demonice sunt cu totul altele care nu seamănă nici cum. Prin ce s-ar caracteriza pe scurt ele? În primul rând, după cum ați văzut chiar dumneavoastră astăzi în timpul Sfintei Liturghii, o astfel de manifestare, un om aparent normal, dintr-o dată în anumite momente ale ritualului liturgic, are niște crize, niște ieșiri care nu seamănă cu niciun simptom, de fapt, psihologic. Dar preotul nu simte și el asupra lui această descărcare malefică? Unii sunt dar propriu-zis, declanșarea acestor crize se datorește în primul rând harului care lucrează în anumite momente deosebite ale slujbei și care are influențe și care întărât aceste duhuri. Vi s-a întâmplat să vă simțiți dumneavoastră înși vă atacat, în ghilimele, de acest duh? Ce să spunem? Sigur că unii părinți duhovnicești simt aceste prezențe demonice și chiar întâmpină anumite rezistențe și chiar anumite atacuri în acest sens. Dar, sigur, prin darul preoției, darul de a lega și a delega, să oprește această influență demonică și preoții respectivi care, din datorie și din dragoste față de făptura lui Dumnezeu, ca să fie eliberată de chinuire și de această posedare, sigur că această dragoste învinge orice altă opreliște, altă piedică. Părinte Ghelasie, spuneați ieri, ați făcut o afirmație pentru mine surprinzătoare, că acești demonizați sunt, de fapt, niște martiri. De ce spunem că pe undeva sunt acești demonizați, sunt martiri? Pentru că
Însă Sfântul Apostol Pavel spune undeva într-o epistolă de așa, că cei care sunt, de fapt, dați pe mâna diavolului, sunt dați în sensul pentru că suferința aceasta a posedării este mare. Este o suferință, într-adevăr, de iad. Este fizică sau psihică? Este și fizică și psihică, să știți. Din punct de vedere nostru creștin, omul este integral, și fizic și psihic, încât aceste manifestări demonice sunt în acest dublu aspect. Încât aceste boli, să zicem așa, cu demonici și cu posedări, sunt pe undeva un fel de începerea vieții de iad încă după această lume. Se poate spune că acești bolnavi cunosc iadul încă de aici, de pe pământ. Da, într-adevăr, chiar un părinte spunea că după ce cunoaștem noi că un om, să zicem așa, după moarte, se duce în iad sau în rai. Acest părinte dădea un răspuns foarte sugestiv, în sensul că dacă omul în timpul vieții simte bucurie, înseamnă că e atras pe rai. Dacă simte numai ură, numai suferință, numai răul, înseamnă că el este atras pe iad. De aceea, posedările acestea, mai mult decât acesta, să știți, este o suferință foarte, foarte grea și foarte adâncă. Chiar spun Sfinții Părinți că epilepticii și posedații, propriu-zis, sunt considerați niște martiri și în caz excepțional, la temelia bisericilor, în lipsă de moaștele Sfinților Mucenici, se poate spune osemintele unor astfel de posedați. Pentru că sunt considerați ca martiri, ca mucenici, pentru că este o muncă groaznică. Ca să te muncească, deja să simți muncile iadului încă din această viață, e un lucru grozav, e un lucru... Dom'le, ce vrem să vă menționăm, ce vrem să menționăm și în același timp să vă atenționăm pe dumneavoastră? Sigur că o parte din oameni mai puțini credincioși cred că aceste posedări sunt doar niște manifestări psihice datorită, mă rog, unor tare sau unor deranjamente psihologice, mai ales că se vehiculează acea teorie freudiană, în sfârșit, care pe undeva pune la baza bolilor psihice, în sfârșit, niște tulburări, frustrări sexuale, așa, și da. Trebuie să înțelegem că aceste, cum vă spuneam înainte, aceste manifestări sunt cu totul deosebite. Dacă într-adevăr unele persoane, pe lângă posedare, mai poate manifesta și anumite, să zicem așa, poate să dovedească și niște acte de acestea, să zicem așa, omenești, umane, personale. Mă rog, asta nu se pot, cum să spun eu, însă noi discernem în mod deosebit acest lucru. Facem o deosebire între manifestarea proprie umană și manifestarea aceasta demonică, care este cu totul alta. În general, noi la Mănăstirea Frăsinei avem așa, pe undeva, o grijă deosebită de a nu lăsa să se manifeste întru totul nici partea demonică, nici să dăm frâu la niște manifestări de acestea care pot să fie înșelătoare și pot să fie chiar simulatoare. Părinte, credeți că cineva poate să se prefacă că este demonizat ca să inducă lumea în eroare sau pe Sfinții Părinți? Auziți, dacă cineva încearcă, să spune undeva că chiar s-a întâmplat un caz. A venit aceea jos, o persoană de sex feminin, așa, care pe undeva vrea să ia însă să dovedească că aceste îndrăcite de fapt sunt niște farsoare și niște mincinoase și care se prefac. Și ceea ce s-a întâmplat, că participând la câteva slujbe în care erau manifestările acestea, însă și ea a fost prinsă de un duh și s-a îmbolnăvit, s-a demonizat. A fost contaminată. Da, a fost demonizată, a intrat un duh, încât s-a speriat foarte tare și actualmente încă poartă această damnare, să zicem așa. Așa că, cum spune acolo pe undeva, nu trebuie să încerci să te joci cu diavolul că te ars. Și nici să
în sfârșit, diavolul într-adevăr e foarte mincinos. Spun Sfinții Părinți că și atunci când spune adevărul să lucreze. Însă manifestările, cum spuneam, manifestările demonice sunt cu totul deosebite față de manifestările propriu-zis psihologice, psihopatologice, cum vor să le descrie medicii și, mă rog, alți psihologi. Oricum, granița este foarte fină între o boală psihică și o stare demonică. Este foarte, foarte delicată. Granița este foarte, foarte mică și foarte fină. Și altceva este, pentru că de fapt este o împletire. Întotdeauna un demoniac este asociat și cu manifestările lui proprii psihologice și încă ceva. Bolile psihice, aici e foarte curios și aici nu vor să înțeleagă unii medici, că în general bolile psihice care sunt datorită păcatului, automat pe undeva înleznesc și atrag și bolile demonice. Aici e problema. Părinte, acești demonizați vor să se facă bine? Vor cu orice preț să se facă bine? Sunt conștienți de starea lor? Nu știu cum să vă fac să înțelegeți, dar problema e destul de clară. Să ferească Dumnezeu să simți această demonizare. Pentru că, cum spuneam înainte, sunt niște suferințe așa de puternice, încât cine nu vrea să fie tămăduit de suferință? De ce aleg Mănăstirea Frăsinei? Și asta este ultima întrebare. Nu în sensul că aleg numai Mănăstirea Frăsinei. E drept că pe undeva vin și la Mănăstirea Frăsinei, pentru că Mănăstirea Frăsinei are pe undeva regula deosebită a Muntelui Athos. Se consideră că mediul Mănăstirii Frăsinei e pe undeva mai pur, nu în sensul că părinții în Mănăstirea Frăsinei sunt mai deosebiți sau au niște harisme mai deosebite decât alți părinți din alte mănăstiri. Pentru că darul preoției este același și egal. Și noi niciodată nimeni nu se poate de fapt lăuda că el face cu vreo putere a lui, ci cu puterea lui Dumnezeu, puterea cristică, puterea duhovnicească. Și asta o are fiecare. De aceea noi nu ne arogăm, să zicem așa, pe undeva veleitatea că suntem mai ceva, că suntem noi într-adevăr cu niște harisme deosebite. Noi ne facem datoria din punct de vedere duhovnicesc și în măsura așa credinței lor și în măsura credinței noastre să fie ajutați acești bolnavi. Aici e problema. Părinte, acești demonizați vor să se facă bine? Vor cu orice preț să se facă bine? Sunt conștienți de starea lor? Nu știu cum să vă fac să înțelegeți, dar problema e destul de clară. Să ferească Dumnezeu să simți această demonizare. Pentru că, cum spuneam înainte, sunt niște suferințe așa de puternice, încât cine nu vrea să fie tămăduit de suferință? De ce aleg Mănăstirea Frăsinei? Și asta este ultima întrebare. Nu în sensul că aleg numai Mănăstirea Frăsinei. E drept că pe undeva vin și la Mănăstirea Frăsinei, pentru că Mănăstirea Frăsinei are pe undeva regula deosebită a Muntelui Athos. Se consideră că mediul Mănăstirii Frăsinei e pe undeva mai pur, nu în sensul că părinții în Mănăstirea Frăsinei sunt mai deosebiți sau au niște harisme mai deosebite decât alți părinți din alte mănăstiri. Pentru că darul preoției este același și egal. Și noi niciodată nimeni nu se poate de fapt lăuda că el face cu vreo putere a lui, ci cu puterea lui Dumnezeu, puterea cristică, puterea duhovnicească. Și asta o are fiecare. De aceea noi nu ne arogăm, să zicem așa, pe undeva veleitatea că suntem mai ceva, că suntem noi într-adevăr cu niște harisme deosebite. Noi ne facem datoria din punct de vedere duhovnicesc și în măsura așa credinței lor și în măsura credinței noastre să fie ajutați acești bolnavi. Mulțumesc. Ați spus un cuvânt pe care nu l-am înțeles. A fost foarte bine. Dacă în viața asta ești senin și fericit și așa, Dacă simți, Trebuia particularizat, trebuia adâncit. dacă, de exemplu, eu pot să fiu un criminal, un om foarte rău și să fiu fericit. ce În fericire, această fericire de asta plăcere lumea, fericirea duhovnicească. Deci la aceea vă referați. Asta, da. La aceea vă referați, da. Să rămână, mulțumim! Să rămână.
A mea a fost Poruncă. Pentru că asta e împărtășit, porni la masă. Da. Și Este o mănăstire de călugări bine cunoscută în țara românească și chiar în toată ortodoxia română. Și stăm de vorbă aici lângă Stupi cu Părintele Ghelasie, viețuitor în această mănăstire, pe care am vrea să le întrebăm câteva lucruri referitoare la viața călugărilor de aici, care știm că are niște tipicuri ale ei puțin mai particulare. Prima întrebare, Părinte Ghelasie, în ce constă diferența, particularitatea vieții monahale de aici, de la Frăsinei, față de alte mănăstiri ortodoxe din România? domnul meu, așa, pentru cunoașterea celorlalți care mai puțin cunosc și știu despre Mănăstirea Frăsinei, aș începe cu, să zicem așa, cu un mic istoric. Ca așezare, Mănăstirea Frăsinei datează de înainte de 1700, când doi puznici, Ilarion și Ștefan, foști călugări de la Mănăstirea Cozia, apoi, cum era obiceiul, viețuitor un timp la muntele Athos și reîntorși apoi în aceste ținuturi, unde era o pădure de frasini, de unde numele de Frăsânet. Aici, dânsii doritor de o viață puznicească și de o viață duhovnicească mai deosebită, cum spune cântarea, învăpăiați de Dumnezeu cu dor duhovnicesc, se retrag în aceste locuri și întemeiază o mică sihăstrie care, într-adevăr, le oferea acea liniște, acea isihie, cum sunt în termenii filocalici, care înleznea această tindere duhovnicească a lor. Adevărata față, de fapt, a așezării călugărești din Mănăstirea Frăsinei începe odată cu un nou ctitor, care este Sfântul Calenic, fost stareț la Mănăstirea Cernic, ales apoi episcop la Râmnicu Vâlcea. Și dânsul se știe că a vizitat muntele Athos și a rămas foarte impresionant că venind în aceste locuri, îi se pare că locul acesta seamănă foarte mult cu muntele Athos. Și de aceea, în 1860... Ca ce putea să semene cu muntele Athos? Ca ambianță? Atât cadru, i s-a părut cadru geografic, dar cel mai mult parcă i s-a părut așa, să zicem așa, într-un termen filocalic, duhul acestui loc. Părinte Ghelasie, urcând aici înspre Frăsinei, pe drumul acesta accidentat și îngust, am ajuns la o biserică. Este biserica unde până acolo pot să ajungă femeile, pentru că Mănăstirea Frăsinei nu au voie femeile. Are regula muntului Athos cu interdicția de a nu se intra femei, de a nu se mânca deloc carne și să face rugăciune la miezul nopții. Acesta este regula de bază. Așa. Urcând despre Frăsinei, am poposit la biserica aceea unde au voie să intre, locul de poposire al femeilor. Acolo am nimerit, în timpul unei slujbe de exorcizare, afară erau doi părinți și era lume multă strânsă și erau niște femei care spuneau cei de la fața lui că sunt îndrăcite, că sunt posedate. Probabil că v-ați întâlnit cu asemenea cazuri, probabil că și dumneavoastră ați oficiat slujbe, sau ați încercat să exorcizați asemenea cazuri extrem de complicate. Aș vrea să vă pun o întrebare scurtă. Care este diferența între un bolnav psihic și un demonizat? Și în Sfânta Evanghelie ni se arată că una dintre aspectele, zicem așa, unul dintre aspectele păcatului este această, pe undeva, posedare demonică, care este, pe undeva, o mărturie că păcatul este, pe undeva, o împletire și cu răul demonic.
și în zilele noastre se pare că demonismul este destul de accentuat și se pare că se accentuează. De aceea și la Mănăstirea Frăsânei, și Mănăstirea Frăsânei nu este scutită de acest lucru. Chiar și la noi aici sus vin tot felul de demonizați, foarte mulți epileptici și nu atât în sensul de boală medicală ca epilepsie, ci o mărturie clară că într-adevăr sunt demonizați. Pentru că, care este mărturia aceasta? Cum puneți de întrebare, care e deosebirea dintre o boală psihică? Sigur că medicina consideră bolile acestea mai mult pe bază psihică, însă semnul, să zicem așa, unui demonizat e cu totul deosebit față de o boală psihică. Tălmăciți-ne semnul, vă rog. În primul rând, majoritatea acestora nu manifestă atât niște, să zicem așa, niște efecte de ordine psihic, cum sunt consemnate în, să zicem așa, medical. Au niște manifestări care sunt scoase cu totul din comun și care dovedesc că sunt stări demonice. În primul rând, ei mărturisesc un fel de posedare peste partea lor volutivă. Al doilea rând, majoritatea care vin aici pe undeva se dovedesc destul de lucizi și mai mult decât atâta, o boală psihică este o boală care are niște manifestări continue, deci pe undeva un bolnav psihic, pe undeva e tarat și are niște simptome permanente, pe când acești bolnavi demonici sunt foarte normali și au numai în anumite crize și ceea ce este interesant că numai anumite crize la anumite momente ale ritualului religios. Care momente? Sunt anumite momente speciale sau? Da, de exemplu chiar și astăzi a fost un moment foarte, foarte semnificativ. Această reacție, să zicem așa, demonică apare în primul rând odată cu ieșirea Sfintelor Daruri, care e un moment foarte Atunci se agită probabil cel mai tare. Pentru că este momentul acela înalt când însă și creația are acces de intrare la Dumnezeu, trecerea aceasta a darurilor la Sfântul Altar, care pe undeva preînchipuiește și e real de fapt, nu numai preînchipuiește, această intrare a noastră prin Hristos chiar în Împărăția lui Dumnezeu și participarea la cele dumnezeiești. Atunci de ce este un moment? Deci e un moment când într-adevăr Duhul se tulbură foarte mult, așa, iar un moment iarăși... Și care e forma lor de manifestare? Cum se tulbură? În ce sens? Manifestarea lor este în primul rând, majoritatea epileptici au crizele tot mai în momentele acestea, iar ceilalți care nu au epilepsie, dar au niște manifestări de aceste demonice, în primul rând îi apucă dintr-o dată așa, care e cu totul altfel decât un simptom psihic, obișnuit, să zicem așa, medical, îi apucă câte o criză încât simt o posedare și atunci fac niște acte involuntare și de o manifestare într-adevăr demonică. Adică? În primul rând scot niște sunete oribile, așa, pe care nici ei nu le poate să le explice. Au niște manifestări de o brutalitate chiar demonică, sunt extraordinar de violenți și ei, cum să spun eu, ei nu-și explică această violență, așa. Și al doilea rând au niște stări, să zicem așa, cum le numește în medicina astăzi, un fel de paranormal de acesta, care e cu totul altfel decât o boală psihică obișnuită. Așa. Și dovada cea mai mare, într-adevăr, este că aceste tulburări demonice sunt numai odată cu actele principale ale ritualului liturgic. Și iarăși o manifestare, cum ați văzut dumneavoastră, poate și cum spuneați, de acel loc de popas unde sunt femeile. Femei, manifestările acestea pe undeva de posedare la femei este într-adevăr, sunt într-adevăr într-o situație mai aparte. Totuși, noi din Mănăstirea Frăsânei suntem atenți pe undeva să nu cădem pe undeva într-un fel de misticism, în sensul, nu misticism bolnăvicios, în sensul că pe baza tradiției părinților și trăitori din mănăstirea noastră, suntem pe undeva foarte exigenți în sensul de a nu lăsa ca acest demonism să se manifeste.
Noi întotdeauna... Poate fi ținut în frâu? În ce sens? Așa zisele exorcisme care se fac și poate unii chiar fac un fel de exagerări în aceste măsură. Sunt într-adevăr și părinți cu daruri speciale, care într-adevăr poate să scoată demonii. În Mănăstirea Frăsinei există asemenea părinți? Avem și noi câțiva părinți, în special Părintele Lavrentii, care are un dar deosebit, dar și Părintele Lavrentii și ceilalți părinți, cum spuneam, au această... Discreție. Da, încât noi căutăm să stopăm aceste manifestări urâte demonice și în același timp să putem ajuta pe acești bolnavi și pe aceste bolnave. Așa. Poate Dar cum pot fi controlate aceste manifestări demonice? Cum pot fi ele stăpânite? Câtă vreme omul nu-și dă seama ce face? Omul nu-și dă seama ce face, însă toți mărturisesc că în urma slujbelor și participării la biserica mănăstirii noastre, că atât cea de aici de sus cât și cea de jos, simt că această posedare, care înainte era așa de violentă, începe să atenueze și ei însă simt această capacitate de pe undeva de control și de stăpânire a acestor manifestări demonice. Ceea ce se dovedește că, într-adevăr, darul acest duhovnicesc de la Mănăstirea Frăsânei acționează într-adevăr împotriva acestor manifestări demonice. Însă noi avem, cum spuneam, avem așa pe undeva o grijă deosebită încât nu dăm voie manifestări demonice și în același timp nu căutăm să facem paradă în privința aceasta. Pentru că însăși Mântuitorul spune în Evanghelie că oprea pe devon să vorbească, să se manifeste, să-și arate cine știe ce puteri. În sensul acesta. Părinte, ați avut cazuri în care oamenii aceștia necăjiți, posedați, s-au vindecat? Da. Putem spune că avem mai multe cazuri. Cunosc și eu, chiar din sat de unde sunt eu, două cazuri, două femei care erau bolnave foarte grav, au fost chiar internate la spitale de psihiatrie și n-au niciun efect. Și venind la Mănăstirea Frăsânei, după câteva slujbe, au devenit normale și și-au putut relua viața de familie și viața obișnuită. Care este cauza acestor îndrăciri? Cum spuneam, unul dintre efectele cele mai, să zicem așa, dramatice ale păcatului este această demonizare. Cum spune și Sfântul Apostol Pavel, că sunt anumite păcate care sunt așa de, în sfârșit, pe undeva destul de grave și atunci Dumnezeu îngăduie ca să fie o posedare a acestor duhuri necurate, pe undeva prin aceasta să stopeze tocmai păcatul, pentru că, să știți, această demonizare este pe undeva, să zicem așa, chiar un martiriu, pentru că un demonizat este foarte torturat. Ca și un martiriu, a spus? Da, putem să zicem chiar un martiriu, pentru că posedarea asta este dură de tot, să știți. Acum, noastră poate prea puțin sta de vorbă cu acești demonizați, dar acești demonizați duc o viață de permanentă teroare, o suferință interioară care, cum spun Sfinții Părinți, acea suferință pe care pe undeva este acea zisă suferință de iad, care nu seamănă cu nicio suferință psihică. Este pe undeva e acel foc arzător spiritual care e așa de puternic încât nu se poate asemăna cu nicio suferință propriu-zis biologică. Deci ei practic trăiesc iadul aici pe pământ. Da, deja, prin faptul că, exact cum spune în Evanghelie, că diavolii mărturiseau și strigau la Mântuitorul: Iisuse, ai venit ca să ne chinuiești încă de aici. Deci, sigur că diavolii, având această libertate pe undeva să acționeze și asupra oamenilor, chiar și asupra naturii, prin îngăduința lui Dumnezeu, de fapt, ei totodată ne aduc nouă aceste pe undeva prefigurări ale suferinței de iad. Și prin aceasta, pe undeva, mulți dintre aceste, să zicem așa, victime ale păcatului, trăind aceste suferințe, într-adevăr își recapetă pe undeva conștiința și redevin virtuoși, redevin buni creștini și buni trăitori. Părinte, aș vrea să vă pun o întrebare puțin mai delicată acum. Credeți că există și cazuri de simulare a acestei demonizări? Am văzut astăzi la biserica din Vale, am văzut niște femei care parcă ar fi mimat această demonizare. De aceea noi, părinții de Mănăstirea Frăsânei, suntem foarte atenți
Pentru că dacă se spune clar, diavolul chiar și când pe undeva ar zice adevărul, de fapt niciodată să lucreze. Și întotdeauna diavolul pe undeva, pe lângă răutatea, zicem, rău demonic în sine al său, caută întotdeauna pe undeva să și simuleze, adică să joace întotdeauna, pentru că demonul este pe undeva semnul minciunii. Și de aceea, în aceste boli, întotdeauna este și o aparență de simulare, pe care unii doctori mai puțin cunoscători o iau în sensul ăsta de prefacere, dar nu. Toți acești demonici simt cu adevărat această influență, cum să spun eu, care este cu totul aparte față de o boală psihică. Însă, cum spuneam, noi, oamenii duhovnicești, ne silim din toate puncte de vedere să facem discernere în această privință și să nu admitem aceste simulări. V-ați înșelat până acum vreodată? Sigur că diavolul, cum spune acolo în carte, încearcă să înșele chiar și pe cei aleși și pe cei sfinți. Înșelarea demonică este permanentă și este foarte subtilă. De aceea noi, exact cum sunt zis Sfinții Părinți, adeseori să și vezi și să nu crezi. Acolo mergi, la Sfântul Mazu. Dacă te aud gura, te leg și te mănânc cu orzica, că a terminat. Nu, mamă, eu nu fac foarte de diavol, eu fac foarte de diavol. Să te aud, să te care dau. Mama nu mă aude, 3 săptămâni nu mă aude, mama. Tu înțelegi? Spus pe mine. Auzi tu? Sunt 4 ani, aproape 5, mamă, diferență. Pe 14 septembrie ai 5 ani de când mă mănânci cu cinurile astea. Hai acolo la masă, să taci, taci, te duci pe de legi la dormitor și acolo te instruiesc. Și până te duc afară, leșinat, mort, plop. Acum plec eu acasă, să acum nu poate, acum plec eu acasă. Stai aici, lasă lacătul cu ea mea. Las că dacă stai aici. Nu prea vine să... Sfânta Aghiază, te rog să faci cruce și să bei. Te rog să faci cruce și să bei. Băi, ți-am spus, eu ascult copil sau copilul de mine. Fă cruce și bea pe Aghiază. Frumos, nu așa. Nu-i cruce așa bine. Nu-i bine, fă-o bine. Fă crucea cu mâna ta bine. Fă crucea cu mâna ta bine. Nu mergi acum acasă, mă. Aș putea să le iau așa, am plecat așa grabă. Te cheamă? Pe mine nu mă cheamă acasă. Nu mă poate chema. Nu mergi. Bă, pe mine nu mă poate chema acasă, ai înțeles? Da, și... Tu crezi că eu fac ordinul satanic? Nu, mamă. Uite, și paharul ăla-i spate. Fiind femeie văduvă și distanța fiind prea mare, având 2 copii în îngrijire, să duc 2 copii pe 3 ani și cu atâta cheltuială n-aveam cum să mă descurc, că fără 100 de mii nu puteam pleca de acasă. N-am ajuns la părintele de acolo. Dar cu voia lui Dumnezeu și a Maicii Domnului am ajuns aici. Aici mă simt liniștită eu sufletește, pentru că simțeam așa ceva, o povară foarte grea pe suflet, pentru că tot timpul eu trebuia să stau între ei, că dacă copilul se tulbura din mila lui, se tulbura și mama sa. Și pe urmă trebuia să stau între ei, că se încărcau amândoi și se băteau parte în parte. Îi încărca diavolul pe amândoi. Cum arată? Povestește cu gurița ta. Povestește tu cu gurița ta, cum e ascultantă. Hai, spune, mamă. Hai, spune tu. Coarne, are coarne, are un ochi verde, unul roșu. Și îmi spune să omori toți toți să plec cu ei. E mare, e mic, e înalt, cum e? E mare, când vin la mine e de 2 metri și cât se duce așa într-o găletușă ca un centimetru. Decât să faci cât un șupuleț. Dar cum îl vezi tu? Ca prin vis așa sau cum mă vezi pe mine? Îl vezi de adevăratele? De adevăratele. Și când vine? Noaptea? Când vine? Și ziua și noaptea. Ți-e frică de el? Vrei să nu-l mai vezi? Acum cine te cheamă acasă? De te lasă să stai la Sfântul Mazlu. Spune. Cine te cheamă pe tine, Georgica? De ce ți? Unde îl vezi acum? De unde te strigă? La poartă.
Acum te strigă? Cum o spune? Cum îți spune? Să nu mai stea, că mare stăpâna lui vrăjitoarea, să nu are, să plec acasă. Acum ți-a spus așa? De cât timp îți spune asta? Georgica, întoarce capul. De cât timp îți spune? Că îmi spune Întoarce așa, capul. așa, de când sunt aici. Și simți Sfintele Masului mai puternice aici? Ce simți tu, Georgica? Aici, ce simți? Suntem mazli. La Sfintele Masului, ce simți tu? Ce simt eu la Sfântul Maslu? Da. Ei, pe ei. Pe ei simți și ce vor să-ți facă? Vreau să merg cu ei acasă. Dar tu vrei să mergi cu ei? Dar de ce mă bazi dacă nu vrei să mergi cu ei? De ce te trântești? Dar vine la mine cu sulița. Și cum e sulița aia formată? Ascuțită ca un ac. E de una singură sau are 3 ace? Nu, mi-a arătat-o cum e surița lui Sfântul Gheorghe. Ah, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. cum e? Cu 3 aci. 3 ace? Și atunci când nu vrei să te amenință, deci când nu vrei tu să te duci cu ei acasă, te amenință? Că te omoară? Și tu vrei să te faci sănătos? Bine. Că morți ai sculat și moartea ai surpat, pentru aceasta ne închinăm înăpării și îngerii tale. Și Duhului Tău, străină învățător, apoi pe cei ce au darul de a face minuni, apoi darurile vindecărilor, jucătorile, cărmuirile, felurile, inimilor. Oare toți sunt apostoli, oare toți sunt proroci, oare toți învățători, oare toți au putere să tăvășească minuni, oare toți au darurile vindecărilor, oare toți vorbesc în limbi, oare toți să tăvăcească, Primiți însă la Doamne cele mai bune și dorește locale ca nu este și pe toate, iar trăințele oamenilor și îngerilor, iar Doamne, Părinte Ghelasie, aici la Sfânta Mănăstire Frăsinei, în ultimul timp, din ce în ce mai multe persoane demonizate își caută izbăvirea. Care să fie explicația acestui aflux, acestui număr mare de oameni care vin să se tămăduiască aici la mănăstirea dumneavoastră? După cum este și mărturisirea evanghelică, chiar din timpul Mântuitorului erau foarte mulți îndrăciți, demonizate. Sigur că și în zilele noastre, datorită păcatului, sunt aceste manifestări. Ca orice boală, sigur că caută locuri și modalități de izbăvire și de tămăduire. Ei înșiși vor să vină sau sunt aduși aici? Au conștiința bolilor? Ei au conștiința bolii și alții sunt aduși de rude, de părinți, de frați, de prieteni. Cauza acestora să știe, din punct de vedere creștin, că cauza este păcatul. Îngăduința lui Dumnezeu ca prin aceste posedări să oprească pe undeva o proliferare de fapt a păcatului, pentru că aceste boli sunt boli foarte grele. Mai ales epilepticii și chiar cu adevărat demonizați, sunt niște manifestări care aduc multe suferințe și chiar greutăți celor din familie și grupului social, să zicem așa, în cadrul căruia exista. Părinte Ghelasie, dar în anumite cazuri vrăjitoria stă la bază, este originea acestei îndrăciri, nu? Popular se vorbește că a făcut vrăji, că a făcut farmece, însă din punct de vedere al nostru creștin și a învățăturii Sfinților Părinți, cauza este păcatul. Deci atât vrăjile cât și farmecele nu ar avea putere dacă nu ar fi la bază păcatul.
Într-adevăr, ocultismul ăsta care se extinde și se proliferează în zilele noastre, pe undeva influențează, pentru că datorită vieții prea laicizate, desacralizate din zilele noastre, într-adevăr găsește pe majoritatea descoperiți și atunci influențele acestea oculte sunt reale totuși. Și sunt foarte puternice. Părinte Ghelase, puteți să ne faceți o diferențiere între un bolnav psihic și un demonizat? Se știe din punct de vedere medical, psihic, că sunt niște manifestări pe undeva tipice acestora. Manifestările demonice sunt cu totul altele, care nu seamănă nici cum. Prin ce s-ar caracteriza pe scurt ele? În primul rând, după cum ați văzut chiar dumneavoastră astăzi în timpul Sfintei Liturghii, o astfel de manifestare, un om aparent normal, dintr-o dată în anumite momente ale ritualului liturgic, are niște crize, niște ieșiri care nu seamănă cu niciun simptom, de fapt, psihologic. Dar preotul nu simte și el asupra lui această descărcare malefică? Unii sunt dar propriu-zis, declanșarea acestor crize se datorește în primul rând harului care lucrează în anumite momente deosebite ale slujbei și care are influențe și care întărât aceste duhuri. Vi s-a întâmplat să vă simțiți dumneavoastră înși vă atacat, în ghilimele, de acest duh? Ce să spunem? Sigur că unii părinți duhovnicești simt aceste prezențe demonice și chiar întâmpină anumite rezistențe și chiar anumite atacuri în acest sens. Dar, sigur, prin darul preoției, darul de a lega și a delega, să oprește această influență demonică și preoții respectivi care, din datorie și din dragoste față de făptura lui Dumnezeu, ca să fie eliberată de chinuire și de această posedare, sigur că această dragoste învinge orice altă opreliște, altă piedică. Părinte Ghelase, spuneați ieri, ați făcut o afirmație pentru mine surprinzătoare, că acești demonizați sunt de fapt niște martiri. De ce spunem că pe undeva sunt acești demonizați sunt martiri? Pentru că însă Sfântul Apostol Pavel spune undeva într-o epistolă de așa, că cei care sunt de fapt dați pe mâna diavolului sunt dați în sensul pentru că suferința aceasta a posedării este mare. Este o suferință într-adevăr de iad. Este fizică sau psihică? Este și fizică și psihică, să știți. Din punct de vedere nostru creștin, omul este integral și fizic și psihic, încât aceste manifestări demonice sunt în acest dublu aspect. Încât aceste boli, să zicem așa, cu demonici și cu posedări, sunt pe undeva un fel de începerea vieții de iad încă după această lume. Se poate spune că acești bolnavi cunosc iadul încă de aici, de pe pământ. Da, într-adevăr, chiar un părinte spunea că după ce cunoaștem noi că un om, să zicem așa, după moarte, se duce în iad sau în rai. Acest părinte dădea un răspuns foarte sugestiv în sensul că dacă omul în timpul vieții simte bucurie, înseamnă că e atras pe rai. Dacă simte numai ură, numai suferință, numai răul, înseamnă că el este atras pe iad. De aceea posedările acestea, mai mult decât acesta, să știți, este o suferință foarte, foarte grea și foarte adâncă. Chiar spun Sfinții Părinți că epilepticii și posedații, propriu-zis, sunt considerați niște martiri și în caz excepțional, la temelia bisericilor, în lipsă de moaștele Sfinților Mucenici, se poate spune o semintele unor astfel de posedați. Pentru că sunt considerați ca martiri, ca mucenici, pentru că este o muncă groaznică. Ca să te muncească, deja să simți muncile iadului încă din această viață, e un lucru grozav, e un lucru... Dom'le, ce vrem să menționăm și în același timp să vă atenționăm pe dumneavoastră?
Sigur că o parte din oameni mai puțini credincioși cred că aceste posedări sunt doar niște manifestări psihice datorită, mă rog, unor tare sau unor deranjamente psihologice, mai ales că se vehiculează acea teorie freudiană, în sfârșit, care pe undeva pune la baza bolilor psihice, în sfârșit, niște tulburări. Frustrări sexuale. Așa, și da. Trebuie să înțelegem că aceste, cum spuneam înainte, aceste manifestări sunt cu totul deosebite. Dacă într-adevăr unele persoane, pe lângă posedare, mai poate manifesta și anumite, să zicem așa, poate să dovedească și niște acte de acestea, să zicem așa, omenești, umane, personale. Mă rog, asta nu se pot, cum să spun eu, însă noi discernem în mod deosebit acest lucru. Facem o deosebire între manifestarea proprie umană și manifestarea aceasta demonică, care este cu totul alta. În general, noi la Mănăstirea Frăsânei avem așa, pe undeva, o grijă deosebită de a nu lăsa să se manifeste întru totul nici partea demonică, nici să dăm frâu la niște manifestări de acestea care pot să fie înșelătoare și pot să fie chiar simulatoare. Părinte, credeți că cineva poate să se prefacă că este demonizat ca să inducă lumea în eroare sau pe Sfinții Părinți? Auziți, dacă cineva încearcă, să spune undeva că chiar s-a întâmplat un caz. A venit aceea jos, o persoană de sex feminin, așa, care pe undeva vrea să ia însă să dovedească că aceste îndrăcite de fapt sunt niște farsoare și niște mincinoase și care se prefac. Și ceea ce s-a întâmplat, că participând la câteva slujbe în care erau manifestările acestea, însă și a fost prinsă de un duh și s-a îmbolnăvit, s-a demonizat. A fost contaminată. Da, a fost demonizată, a intrat un duh, încât s-a speriat foarte tare și actualmente încă poartă această damnare, să zicem așa. Așa că, cum spune acolo pe undeva, nu trebuie să încerci să te joci cu diavolul că te arsă. Și nici să, în sfârșit, diavolul într-adevăr e foarte mincinos. Spun Sfinții Părinți că și atunci când spune adevărul să lucreze. Însă manifestările, cum spuneam, manifestările demonice sunt cu totul deosebite față de manifestările propriu-zis psihologice, psihopatologice, cum vor să le descrie medicii și, mă rog, alți psihologi. Oricum, granița este foarte fină între o boală psihică și o stare demonică. Este foarte, foarte delicată. Granița este foarte, foarte mică și foarte fină. Și altceva este, pentru că de fapt este o împletire. Întotdeauna un demoniac este asociat și cu manifestările lui proprii psihologice și încă ceva. Bolile psihice, aici e foarte curios și aici nu vor să înțeleagă unii medici, că în general bolile psihice care sunt datorită păcatului, automat pe undeva înleznesc și atrag și bolile demonice. Aici e problema. Părinte, acești demonizați vor să se facă bine? Vor cu orice preț să se facă bine? Sunt conștienți de starea lor? Nu știu cum să vă fac să înțelegeți, dar problema e destul de clară. Să ferească Dumnezeu să simți această demonizare. Pentru că, cum spuneam înainte, sunt niște suferințe așa de puternice, încât cine nu vrea să fie tămăduit de suferință. De ce aleg Mănăstirea Frăsinei? Și asta este ultima întrebare. Nu în sensul că aleg numai Mănăstirea Frăsinei. E drept că pe undeva vin și la Mănăstirea Frăsinei, pentru că Mănăstirea Frăsinei are pe undeva regula deosebită a Muntelui Athos. Se consideră că mediul Mănăstirii Frăsinei e pe undeva mai pur, nu în sensul că părinții în Mănăstirea Frăsinei sunt mai deosebiți sau au niște harisme mai deosebite decât alți părinți din alte mănăstiri. Pentru că darul preoției este același și egal. Și noi niciodată nimeni nu se poate de fapt lăuda că el face cu vreo putere a lui, ci cu puterea lui Dumnezeu, puterea cristică, puterea duhovnicească. Și asta o are fiecare. De aceea noi nu ne arogăm, să zicem așa, pe undeva veleitatea că suntem mai ceva, că suntem noi într-adevăr cu niște harisme deosebite. Noi
le facem datoria din punct de vedere duhovnicesc și în măsura așa credinței lor și în măsura credinței noastre să fie ajutați acești bolnavi.